V-am găsit la primul roleplay de pe car parking. Revenim cu roleplay. M-am trezit de să merg în oraș la cumpărături. Le sunăm pe jos și să stați puțin. Am uitat să vă zic pe numele că țineau nou primul vlog. Car vlog. Să mergem în oraș. Să pic că nu și fac aici. Și o să avem să mâncă. Găsim și de mâncă. Să vedem și putem cumpăra. Avem de mers mult. Stați un pic să mă uit pe GPS. Unde mă duc, bă? Stați un pic. Pauză roleplay. A stricat roleplay-ul. Asta e prima oară când fac roleplay pe când filmez. Așa că ce chestii de la mine că nu mă pricep așa bine la roleplay. Ți-am făcut, am încurcat drumul, m-am dus aiurea. Loc să mă duc acolo unde trebuia. Revenim la roleplay. Uitați, aici trebuie să mă duc. Asta super. Mă duc bine oaie. Dacă e bine să mă duc pe aici, dar mă duc pe aici. Nu știu. Revenim de la supermarket. Uitați că am ajuns și la supermarket.
parcat și eu aici și uitați. N-am mai văzut asta în viața mea. Cum să parchezi, domne, așa mașina asta? Chiar până, domne, unii nu poate să-ți parchezi mașinile drept decât așa strâmb. Putea omul să se pună și el drept. Da, na, dacă așa sunt oameni din România și parchează așa, asta e. Revenim după ce facem cumpărăturile. Că a revenit cum a zis să introducere în mașină. Eu cred că le pun în portbagaj. Știa să se descui portbagajul. Așa. Gata. Dăm. Chidem. Vedeți. Care vin din mașină. Una are venit din mașină. Stați. Să pornim motorul. Stați că nu te saturezi. Haideți să mergem. Acasă înapoi. Am niște chiar pe la mecanic să schimb ceva de la mașină. Trebuie să mai iau ulei, chiar nu mai am. Nu știu ce pot stai de făcut. Să cu mașina, dar asta e dată. Hai să băgăm. Ce să ne băgăm către mașină? A stricat tuturor premiul. Ignorați asta, nu se vede. Accidentul. Bătesc de la cap. Pe de acolo revin. Ce face domne ăla acolo? Ce să treacă pe bune. Acum. Gata, am reușit. Hai că eu am cam stricat. Din nou. Nu. Era să o lovesc. O să las mașina. Nu știu. Las aici și revin. Bun. Am luat și mașină
lichidele, uleiurile și ce mai are. Dacă prea mă pricep la asta. Adică stați că nu o bag în propagaș că le bag aici în spate. Foarte mult. Atâta le-am băgat ce spune, le-am băgat în spate. Propagaș n-am pus chiar cu paraș. Acum putem pleca și acasă. Să luăm prin altă parte, că n-am chef de accidente, luăm pe aici. Am înțeles să nu! Cel mai praf de play. Scămizim. Ok. Sper că n-am lovit-o. Revenit. Bine și noi o pauză la roleplay. Spuneți dacă v-a plăcut roleplay. Dacă nu vă place, asta e treaba voastră. Eu măcar am încercat să fac un roleplay care să-l postez pe YouTube. Nu prea mi-a ieșit ca lumea. Trebuie să mai învăț despre roleplay-ul ăsta și pot să-l fac mai bine, că acum nu prea m-am descurcat așa bine să fac roleplay-ul ăsta. Nu vă place, asta e. Că vă place și mai doriți, scrieți în secțiunea de comentarii dacă mai doriți roleplay. Dacă nu o să mai și să fie doar un prim episod. Haideți să revenim la roleplay. Să zicem un pas neapărat. Să ducem ce-am luat. Am revenit. Scuzați-mă pentru sunetul care s-a auzit pe fundal. Dacă auziți sunete pe fundal, nu băgați. Înseamnă și iar am lovit mașina. Nu prea are nimic. Am lovit-o rău. Spuneți-mi și mie ce fel de roleplay fac aici dacă mă izbesc și fac un roleplay total greșit. Măcar am încercat să fac cam atât. Cam aici încheiem și noi acest episod de roleplay. Că ce e, oi? Deci am făcut accidente și am făcut roleplay greșit și aiurea. Cam atât. La revedere. Pa, pa.